Dai pa! Nu, e gata, e gata! E gata. Dai pa! E acolo rămâne el. E gata, n-ascultă! Ia, nu-l mai tura, nu-l mai tura. Ai văzut? Nu lasă, nu-l turează. Gaz! Mamă, ce bun. Hai să merg după el tăți. Nu-i vine a crede, nu-i vine a crede că nu urcă. Hai să merg după el tăți. Hai ce fac? Ca ăsta la jur. Dai pa înainte. Dar uite, îl omoară cu tătul. Ia, două. Ia, stai, hai să dau nu și asta. După ce e legat, băi. Nu-și poate băga mâna, mă. După ce e legat. Vai de mine, dar de ce l omoară, mă, omul ăla? Ce faci pe cameră când... Așa e, Nelu? Dar băi, eu nu-l înțeleg, el n-a accelerat înainte și am accelerat. Da, e tot... Dar tot e iurea fă, mă. Dar de ce nu a accelerat amul? Amul nu știu la ce accelerează, din loc că nu pleacă el. Să strice cauciucurile eventual. Tăta. El ce vrea să iei foc, poate, eh? Păi vrea să topească acum, mă. Hai să merg. Da, bă, ia lăs pe link aici, am neam. Nu e vorba de alipit. E vorba de cutut. Nea, am lăsat-o. Nea, stai cu. Da, ok, nu pot merge, pe unde. Bă, dar ascultă-mă, Mișu, leagă-l, mă. Eu leg dacă De fapt, vrea. mai greu un pic până de Ține-o. Da, tu știi